Slavă ție, Doamne, slavă ție, Doamne, slavă ție, Dumnezeul nostru. Mulțumesc ție, Doamne, Dumnezeul meu, că nu m-ai lepădat pe mine păcătosul, ci părtaș a fi sfintelor tale taine m-ai învrednicit. Mulțumesc ție că pe mine, nevrednicul, am împărtășit cu preacuratele tale daruri m-ai învrednicit. Ci, Stăpâne iubitorule de oameni, care pentru noi ai murit și ai înviat, și ai dărit nouă aceste înfricoșătoare și de viață făcătoare taine, spre binefacerea și sfințirea sufletelor și a trupurilor noastre, dă să-mi fie și mie aceasta spre tămăduirea sufletului și a trupului, spre izgonirea atotputernicului, spre luminarea ochilor inimii mele, spre împăcarea sufletelor mele puteri, spre credință neînfruntată, spre dragoste nefățarnică, spre desăvârșirea înțelepciunii, spre paza poruncilor tale, spre adăugirea Dumnezeescului tău har și spre dobândirea împărăției tale. Ca într-o sfințenie a ta, cu aceasta fiind păzit, să pomenesc harul tău pururea și să nu mai viez mie, ci ție, Stăpânului și Binefăcătorului nostru. Și așa, ieșind dintr-o această viață, într-o nădejde a vieții cele veșnice, să ajung la odihna cea de-a pururea, unde este glasul cel neîncetat a celor ce te laudă și dulceața cea fără de sfârșit a celor ce văd frumusețea cea nespusă a feței tale, că tu ești dorirea cea adevărată și veselia cea nespusă, a celor ce te iubesc, Hristoase, Dumnezeul nostru, și pe tine te laudă toată făptura, în veci. Amin. Stăpâne Hristoase, Dumnezeule, Împăratul veacurilor și Făcătorul tuturor, mulțumesc ție pentru toate bunătățile câte mi-ai dat mie și pentru împărtășirea cu preacuratele și de viață făcătoarele tale taine. Deci mă rog ție, bunule și iubitorule de oameni, păzește-mă sub acoperământul tău și sub umbra aripilor tale și îndăruiește până la suflarea cea mai de pe urmă să, cu cuget curat și cu vrednicie, să mă împărtășesc cu sfintele tale taine, spre iertare păcatelor și spre viața de veci. Că tu ești pâinea vieții, izvorul sfințirii, dădătorul bunătăților, și ție slavă înălțăm împreună și Părintelui și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Cel ce de bunăvoie mi-ai dat mie spre hrană trupul tău, foc fiind care arde pe cei nevrednici, să nu mă arzi pe mine, Făcătorul meu, ci mai vârtos intră într-o alcătuire a mădularelor mele și întru toate încheieturile, în rărunchi și în inimă, și ardi spinii tuturor păcatelor mele. Curățește-mi sufletul, sfințește-mi gândurile și oasele, numărul deplin al celor cinci simțuri îl luminează. Peste tot mă pătrunde cu frica ta, pururea mă acoperă și mă apără și mă păzește de tot lucrul și cuvântul pierzător de suflet. Curățește-mă, spală-mă și mă îndreptează, înțelepțește-mă și mă luminează. Arată-mă locaș numai al Duhului tău și să nu mai fiu să lași păcatului, ci ție casă prin primirea împărtășaniei. Ca de foc să fugă de mine tot lucrul rău, toată patima. Rugători, aduc pentru mine pe toți sfinții, pe mai mari cetelor celor fără de trup, pe înainte mergătorul tău, pe înțelepții apostoli, și cu aceștia și pe prea cinstita și prea curată Maica ta, ale căror rugăciuni primește-le milostive, Hristoase al meu, și pe mine slujitorul tău, Fiul Luminii mă fă, că tu însuți ești bunule, sfințirea și luminarea sufletelor noastre, și ție, după cuvință, ca unui Dumnezeu și Stăpân, toți slavă îți înălțăm în toate zilele. Amin. Trupul tău cel sfânt, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul meu, să-mi fie mie spre viața de veci și sângele tău cel scump spre iertare păcatelor și să-mi fie mie împărtășania aceasta spre bucurie, spre sănătate, spre veselie. Și la înfricoșătoarea și a doua venire a ta, învrednicește-mă pe mine păcătosul, să stau de-a dreapta slavei tale pentru rugăciunile preacurate Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi. Amin. Prea Sfântă Stăpână Născătoare de Dumnezeu, care ești lumina întunecatului meu suflet, nădejdea, acoperământul, scăparea, mângâierea și bucuria mea, mulțumesc ție că m-ai învrednicit pe mine nevrednicul, să fiu părtaș prea curatului trup și scumpului sânge al Fiului Tău. Ci Tu, care ai născut lumina cea adevărată, luminează-mi ochii cei înțelegători ai inimii,
Ceea ce ai născut izvorul nemuririi, înviază-mă pe mine cel omorât de păcat. Ceea ce ești Maica iubitoare de milostivire a Dumnezeului cel milostiv, miluiește-mă și dă-o umilință și zdrobire inimii mele și smerenie gândurilor mele și ridicare din robia cugetelor mele. Și mă învrednicește până la sfârșitul vieții, fără de o sândă să primesc sfințirea preacuratelor taine, spre tămăduirea sufletului și a trupului. Și îmi dă stăpână lacrimi de pocăință și de mărturisire, ca să te laud și să te măresc pe tine în toate zilele vieții mele, că binecuvântată și preamărită ești în veci. Amin. Acum liberează pe robul tău, stăpâne, după cuvântul tău în pace, că vă zdură ochii mei mântuirea ta, pe care ai gătit-o înaintea feței tuturor popoarelor, lumină spre luminarea neamurilor și slavă poporului tău, Israel. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi. Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi. Și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Din gura ta, ca o lumină de foc strălucind harul, toată lumea a luminat, vestieriile neiubirii de argint lumii a câștigat, înălțimea gândului smerit nouă ne-a arătat, și cu cuvintele tale învățându-ne, Părinte Ioane, gură de aur, roagă pe cuvântul Hristos Dumnezeu, să mântuiască sufletele noastre. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh! Din cer ai primit dumnezeiescul har și cu buzele tale pe toți îi înveți să se închine unui Dumnezeu în treime. Ioane, gură de aur prefericite cuvioase, după vrednicie te lăudăm, deci pe tine, ca unul ce arăți cele dumnezeiești. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Ceea ce ești creștinilor ocrotitoare, neînfruntată și mijlocitoare, stăruitoare către Făcătorul. Nu trece cu vederea glasurile cele de rugăciune ale păcătoșilor, ci sârguiește ca o bună spre ajutorul nostru, care cu credință strigăm către tine. Grăbește spre rugăciune și te nevoiește spre mijlocire, apărând pururea născătoare de Dumnezeu pe cei ce te cinstesc pe tine. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mări. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin.